Bună seara, dragii mei! Iată-ne din nou împreună pe canalul Spectre. În seara aceasta cu un subiect foarte interesant și cu o invitată mai mult decât specială. Este pentru a doua oară în studioul nostru la Spectre. Ne bucurăm foarte mult că a revenit. Aceasta este Feli Popescu și subiectul este noua medicină germană. Bună seara, Feli! Bine ai venit și mulțumim frumos că ai acceptat invitația. Bună seara! Sper că m-au zis bine. Eu excelent! Am probleme cu vocea în ultimele zile, că mi-am luat niște șocuri, așa, mi-au rămas niște chestii nespuse în gât, să zic așa. Da. În primul rând, deci nu e noua medicină germană, e noua medicină germanică. Să știi că m-am conectat și eu cu chestia asta și am tot căutat pe internet, că prima dată așa scrisesem pe afișul la medicina germană. Da, și m-am uitat și peste tot scria medicina germană. Și zic, mă, ce naiba? Pentru că sunt două cuvinte diferite. Dacă ar fi germană, ar fi Deutsche, neue medicină, dar este germanische, adică germanica, de la germanii ăia vechi, da? Da. Da. Doctorul Hammer era mai conservator, să zic așa, da? Era pe principiul ăsta, mai cu germanii, mai cu valorile alea vechi. Adică nu era DAC, era german de la Sadea, nordic. Da. Teuton, să zic așa. Ăștia mai noi acum spun daci. Da, ok. Da. Păi Deutschland vine de la țara dacilor. Nu mai sunt așa la cură. Da, bine. Sunt multe, dacă începem cu protolimba și cu limba unică, nu mai termină în 3 zile. Da. Deci m-ai făcut host ca să pot să șăruiesc... Ești tot ce vrei tu în seara asta. Ok, stai să am 2 PowerPoint-uri și unul este aici. Așa. Chiar mă bucur că ai explicat chestia asta, de ce nu e germană și e germanic. Eu ce citisem astăzi vis-a-vis de noua medicină germanică, prezentau cele 4 legi biologice ale naturii, nu cele 5 legi. Deci tu vii cu una în plus. Unde? O uitaseră sau... Nu știu, era undeva un articol scris de un tip și chiar pomenea foarte mult de doctorul care a scos... Sunt mulți care susțin că l-au înțeles pe Hammer și că ei, gata, au depășit, au trecut la, nu mai știu, diverse variante, gen bio-neuroemoțion și alte chestii și așa, dar ei nici pe Hammer nu l-au înțeles corect. Și eu am zis, măi, măcar baza asta dacă o aveți, adică până să vă aruncați la recall healing, la psihogenealogie, la alte chestii, măcar NMG-ul să-l stăpâniți ca lumea, adică, da? Deci ei au sărit prea sus din prima. Da. Și din păcate sunt mulți care oferă tot felul de speculații, psihologisme, vezi Martel și așa, adică unde, dacă citești, de exemplu, despre un așa zis conflict acolo și ai descrierea a vreo 30 de simptome, gen 90% din populație, noi ar trebui să avem toate conflictele concomitente. Adică fiecare se poate identifica cu ceva, numai că, din păcate, nu toată lumea are acel conflict și atunci induce foarte mult în eroare și creează frică. Deci eu nu pot să lucrez așa. Da? Bun, deci hai că încep atunci prezentarea. Te rog. Voiam să vi-l arăt pe băiatul ăsta, care, el de unul singur, săracul, dacă ar fi știut el ce urmează, el de unul singur a dus toată medicina în fundătură, prin epocalele lui descoperiri, dintre care cea mai mare parte erau și plagiate și incomplet și incorect. Și anume, vorbim despre domnul Rudolf Virchow, care voia să devină preot, el nu vrea să devină doctor, însă l-a obligat tatălui pentru că aveau datorii. De aceea el a practicat știința ca o religie și chiar a și spus, da? Pentru mine știința a devenit o religie. El era foarte bine ancorat în politică și atunci a avut grijă să reformeze medicina de stat, să facă așa o simbioză între medicină și politică. În 1856 era profesor de anatomie patologică la Universitatea din Berlin și asta e important pentru că el se concentra strict pe patologic, deci pe boală, niciodată pe sănătate, nu consulta bolnavi.
Și partea cea mai tragică este că el a plagiat descoperiri făcute de alții. Spre exemplu, din ideile lui, din marea lui descoperire publicată în Patologia celulară în 1858, că celulele se nasc din alte celule, o idee, bineînțeles, furată de la altcineva, de la Schwann, după ce el o combătuse mult timp. Apoi că celula, ca unitate organică, ar fi cea mai mică structură purtătoare de viață, iar fals. Apoi că bolile provin din celule și sunt transmise de la celulă la celulă, iar celula bolnavă, defectă, vată-mă și teritoriul celular. Și aflăm din Wikipedia, culmea că a rămas sursa asta, dacă căutăm pe Rudolf Virchow și vedem că el a postulat chestia asta cu omnis celula e celula, da? Totul este așa celulă, fiecare celulă se naște dintr-o celulă, dar spune că Virchow a fost unul dintre primii care au acceptat și au plagiat munca lui Robert Remarque. Robert Remarque, ăsta de ce este foarte, foarte important, urmează să vă spun. Aici nu știu dacă se vede, e foarte, foarte mic citatul, tot așa legat de teoria celulară și embriologia. Și aici iar e menționat Robert Remarque înaintea lui Rudolf Virchow. Iar Robert Remarque este foarte, foarte important din perspectiva descoperirilor lui legate de embriologie. El este fondatorul embriologiei moderne. Deci în 1842, deja cu mult înainte de patologie celulară a lui Virchow, el a descris detaliat cele 3 straturi embrionare, endodermul, mezodermul și ectodermul, care fuseseră menționate mai de mult de un alt cercetător numit Pander. Deci Robert Remarque era evreu și evident că în perioada aia era foarte, foarte ușor ca toți evreii să fie faultați în ce privește, cum să zic, cariera academică, pentru că nu aveau voie să înainteze prea mult. Înțelegeți ce vreau să vă spun, da? Și Virchow, ca neamț autentic, avea grijă el acolo, fiind foarte bine conectat în politică, să îl țină pe băiatul ăsta unde era locul lui. Și Robert Remarque a descoperit foarte multe chestii legate de embriologie. Spre exemplu că lucru pe care l-a confirmat, de exemplu l-a confirmat și cercetările lui Ștefan Lanca și el prezintă și vorbește despre Robert Remarque, faptul că organismele nu apar prin diviziunea celulară, ci dimpotrivă, în lipsa celulelor, prin țesuturi, care apar prin autoorganizare. Deci embrionul se formează printr-un fel de, cum să zic, un fel de invaginare, da, a țesuturilor, care apoi apar, deci în funcție, ulterior intră în funcțiune celulele stem, care se diferențiază, preiau sarcinile specifice acolo unde este nevoie, însă ele sunt foarte, foarte puține. Foarte puține. Deci celule așa individuale foarte puține există în corp. Noi vorbim în primul rând de țesuturi. Apoi faptul că mare parte a creierului, deci glia, constă în nuclee libere de acid nucleic neorganizat celular. Apoi el a descoperit procesele de modificare tisulară pe țesuturi patologice, constatând că orice fel de modificare la nivel de țesut rămâne întotdeauna, orice patologie rămâne întotdeauna limitată la un anumit tip de țesut. Deci niciodată nu se plimbă prin corp celulele bolnave. Da? Atenție la mitul ăsta cu metastazele și cu... Și apoi că țesuturile patologice apar ca și cele normale, da? Și în concluzie, țesuturile întotdeauna au prioritate față de celule. Numai că oamenii de știință au uitat chestia asta, au uitat întregul, încercând să se concentreze prea mult pe unitatea primară, da? Pe, vezi, Doamne, care ar fi fost celula. Acum știm că oricum nu e aia. Da? Că există unități mult mai mici decât celulele. Și apoi, Robert Remarque a formulat așa, deci înaintea lui Virchow și patologia lui celulară, pot formula teza că tumorile patologice nu apar din țesuturi noi,
ci din modificarea țesuturilor normale, cu apariția unor părți care fie rămân asemănătoare ca morfologie cu cele normale, fie se îndepărtează prin modificare progresivă, deci fie țesuturi omologe, fie țesuturi heterologe. Aici nu știu dacă textul, cred că a luat o razna din cauza formatării. Eu cred că am o singură dată omolog, dar aici apare de 2 ori. Mă rog, deci formatarea este ciudată. Așa, și tot Robert Remarque îi scrie direct o scrisoare lui Virchow legat de plagiatul lui. Și îi spune, v-ați asumat fraza omnis cellula e cellula, fără să furnizați sursa originală. Și apoi v-ați făcut de râs în fața colegilor, deoarece vă lipsește experiența embriologică necesară. Deci omul ăsta chiar știa despre ce vorbește. Și iată cum Rudolf Virchow, cu patologia lui celulară, a pus bazele întregii dogme medicale de care ne lovim și noi în momentul de față. Și, bineînțeles, a fost introdusă ideea de produs patologic, în germană Krankheitsgift, adică otrava bolii, în latină virus. Noi știm că boala nu e o travă, ca atare cuvântul virus ar trebui șters din toate dicționarele. Da? Eu deja am trigger când îl aud. Tot Virchow readuce în actualitate teoria umorilor, adaptată la celulă și, bineînțeles, uitând descoperirile vechi ale patologilor, că toate modificările patologice erau limitate doar la un anumit tip de țesut. Tot Virchow accentuează ideea asta absurdă de luptă împotriva propriului corp, da? Adică celula o ia razna și începe și distruge în jur și face și drege și... Dar bineînțeles că săracul Virchow la 49 de ani s-a plictisit de atâta critică și de cât de mult a trebuit să-și ajusteze toate teoriile, că s-a retras complet și din patologie și din medicină. Deci asta spune multe despre el. Probabil că și-o fi dat seama, nu? Legat de miturile astea în legătură cu așa zisele virusuri, eu v-am vorbit și data trecută, pe scurt, da? Deci faptul că oamenii din știință consideră că moartea celulelor în eprubetă egal cu prezența virusului, dar fără experimente de control. Adică nu tratăm celulele din cultura de celule la fel și să punem și lichid sau fluid din corpul cuiva fără același zis virus, nu tratăm celulele la fel fără să punem nimic, ca să vedem dacă cumva celulele mor la fel. Deci Ștefan Lanca a publicat deja, a făcut deja experimentele astea, deja le-a și publicat și în revista lui și în mai multe surse. De asemenea, el precizează că celulele în eprubetă nu mai sunt celule vii. Acelea sunt niște celule incestuoase, pur și simplu crescute într-un mod extrem de bolnav, ca să zic așa. Deci singurul mod în care aceste celule sunt menținute în ghilimele vii în laborator, în eprubetă, singurul mod este prin adăugarea acelui ser fetal bovin, cred că v-am spus și data trecută, care se obține din inima fetusului de vițel, din corpul vacii. Da? Deci un fetus nenăscut se extrage cu seringa acel ser fetal bovin acelular. Deci vă dați seama ce contaminare genetică este acolo în eprubeta aia, unde ei susțin că studiază viața. Ei studiază, da, e știință. Așa. La fel, ideea asta cum că virusul, vezi, Doamne, pleacă și în exterior, infectează pe alții, totul e o nebunie și o luptă și un atac și un război și așa. Și că, vezi, Doamne, celula bolnavă ar avea mai multă putere decât tot organismul. Adică e ca și cum ai spune că vine musca și dărâmă Everestul. Așa, un fel de comparație. Da? Acum, după ce s-au lămurit ei că toată treaba asta cu virologia se dusese pe apa sâmbetei, deja prin anii 50, există o lucrare de la Institutul Max Planck despre istoria timpurie a virologiei, în care sunt demontate toate teoriile.
Lütke îl cheamă pe autor, și după care, bineînțeles, ăștia nu renunțau la teoriile lor de luptă, de așa, pe care ideea de virus s-a transformat în ideea de gen, că a intrat cu genetica. Și tot așa, că, vezi, Doamne, cancerul era cauzat de niște virusuri de cancer pe care, bineînțeles, nu a găsit nimeni niciodată, și după ce au făcut o pauză niște ani de zile și s-au regrupat băieții, au dat-o cu partea genetică. Genele canceroase, declarăm război cancerului, băgăm milioane și milioane și milioane în cercetare, bineînțeles, da? La fel, toată genetica asta bazată pe teoria cum că celula, da, că ADN-ul este acel cod genetic unic care face drege și așa, ceea ce nu este adevărat, da? Deci inclusiv asta cu double helix și așa a fost un desen inventat de cineva, desenat de cineva. Deci ADN-ul are sarcina primară de a elibera energie. Nici vorbă de a fi, gata, tiparul nostru genetic sau mai știu eu ce. Da? Adică nu există niciun fel de ADN stabil, fix, cu un plan așa stabilit, cum crede creierul oamenilor de știință. Și aici ne ajută Barbara McClintock, o cercetătoare americană care a descoperit așa zisele jumping genes. Deci și așa s-au spus, mă rog, genele, nu știu cum să le zic în românește, jumping genes, deci care se modifică tot timpul. Pentru că ei au descoperit, adică ea a descoperit prin lucrările ei, prin experimentele ei și așa, că efectiv nu putea să găsească o structură care să fie tot timpul la fel. Și atunci ea a descoperit, a numit conceptul ăsta, mă rog, de jumping genes, da? Motiv pentru care, evident, colegii ei, oamenii de știință, au atacat-o, au discreditat-o, după care, în final, tot așa, prin experimente, repetarea experimentelor și așa, au admis că avea dreptate și, în final, i-au dat și premiul Nobel, culmea. Da? Deci, și din cauza asta că nu există niciun fel de celulă fixă care să aibă acea structură unică și nemodificabilă, da? Din cauza asta, la fel, citostaticele pe care noi le numim moartea pe venă, da? Niciodată nu vor distruge doar celulele așa zis canceroase, pentru că alea nu umblă cu stegulețul roșu prin corp. Alo, vezi că eu sunt celula canceroasă, tu acum să mă distrugi doar pe mine? Nu există așa ceva. Și atunci citostaticele sunt pur și simplu o travă care distrug tot, absolut tot în corp, tot ce e viu. Da? Ei, aici am pus este o grafică de la Ștefan Lanca. Mi-a plăcut mie foarte mult, apropo de da, cât de importantă este diferențierea între celulă și țesut. Deci întotdeauna să gândim în țesuturi. Întotdeauna să ne gândim la orice fel de patologie, analizăm la orice fel de simptome, care este țesutul afectat. Că niciodată nu se întreabă care e celula afectată. Niciodată nimic nu pleacă de la o singură celulă. Da? În paranteză fie spus, până și o singură celulă în structura ei și așa este mai inteligentă decât toți doctorii de pe planeta asta, că celula aia știe ce face intuitiv. Aici aveam un grafic legat de esența celor 5 legi biologice. Dacă vreți să vă faceți un print screen, faptul că orice boală începe cu un șoc conflictual care ne afectează în mod egal la nivel psihic, cerebral și organic. Și anume în mod egal. De ce? Pentru că nu psihicul este cauza, nu creierul e cauza, nu organul e cauza. Deci cauza întotdeauna este acel șoc care detonează undeva în suflet. Și de acolo încep, o să vă arăt mai târziu de ce, diverse conflicte pe aceste 3 nivele. Orice boală are o desfășurare bifazică dacă respectivul conflict este rezolvat. Asta ce înseamnă? Că sunt 2 faze, faza activă și faza de rezolvare. Dacă conflictul este rezolvat,
și se desfășoară în mod liniar și se încheie frumos, simplu, ceea ce este cel mai rar dintre cazuri, pentru că oamenii, datorită simptomelor, își declanșează alte și alte conflicte sau, datorită nivelului scăzut de oxigen și de energie din corp, nu reușesc să treacă de criza de vindecare și atunci recad și se reia faza de vindecare, prima, a doua, prima, iar se intră în activitate în funcție de foarte mulți factori, printre care, evident, starea de bază a organismului, emoțiile noastre, frica, modul cum ne raportăm la simptome, modul cum gestionăm simptomele. Deci sunt foarte, foarte mulți factori de care depinde această derulare a bolii. Anumită simptomatică, să spunem că avem un anumit conflict și ne ducem și la doctor și ăla ne pune în cârcă și conflictul de diagnostic, apoi atunci intrăm în horă ca lumea. Deci conflictul de diagnostic este cel mai cumplit dintre toate. Apoi legea a treia spune că modificările la nivel de țesut pot fi înțelese și explicate din perspectiva embriologică. Asta însemnând că în funcție de foița embrionară, de stratul embrionar de care aparține un anumit organ, putem să recunoaștem ce tip de conflict a fost declanșat acolo. Fiecare organ având tipul lui specific, fiecare țesut al unui organ având tipul lui specific de conflicte. Legea a patra spune că, exact, microbii optimizează vindecarea. Ca atare, bacteriile, ciupercile nu sunt niciodată dușmanii noștri. Ei sunt supușii noștri. Crina Vereș spunea mereu, zice, un microb este un mic rob care lucrează în folosul nostru. Deci ei sunt gunoierii noștri celulari. Ei niciodată nu vor să ne distrugă. Bun, este adevărat că în momentul în care omul a stat în stare conflictivă o perioadă îndelungată și atunci se adună o masă conflictuală, deci o masă celulară, care trebuie în faza de rezolvare descompusă, evident, atunci este nevoie de un număr mare de microbi care vor descompune acea masă celulară cu inflamație, cu dureri, cu puroi, cu sângerări, cu mai știu eu cum, deci cu simptome, evident. Dar asta nu e vina microbilor. Este vina persoanei care a stat atâta timp în conflict. Și chintesența, bineînțeles, orice boală este realitate, un program biologic special cu sens. De ce? Cu sens pentru că ideea de bază a acestui program biologic este să ne țină în viață. Noi când ne declanșăm acel conflict, dacă vă uitați aici pe această schemă, Baia asta, Leonel, am pus foarte ciudat aici pozele pentru că mă gândeam că o să apară poza mea undeva în dreapta sus și am zis că să nu izolez textul. Of cu tehnica asta. Dar acum se vede bine? Se vede, da? Da, se vede foarte bine. Așa. Am mai făcut și animație, că am zis că să băgăm frazele așa, una câte una, și acum nu mai intră tot, așa citesc tot. Nu, dar e foarte ok. Deci, prima lege biologică a naturii spune asta, că fiecare așa zisă boală începe cu un conflict biologic. Deci acest șoc conflictual neașteptat, extrem de dramatic, trăit izolativ, care se manifestă la toate trei nivelele concomitent. Da? Deci avem situația respectivă unde am primit ciocanul în cap, de exemplu, da? Ți-au rămas cuvintele în gât, ai vrut să spui ceva și n-ai spus și de aici începe și morărești gânduri și intri în activare simpaticotonă, reacție de alarmă a corpului, începi să ai gânduri care se rotesc asupra subiectului, izolativ, pentru că dacă ai vorbit cu cineva, s-a rezolvat conflictul imediat. Prin însăși chestia asta, dacă te-ai destăinui cuiva. Dar, exact cum spune și Gilbert în cursurile lui de Recall Healing, suntem la fel de bolnavi precum secretele noastre. Și apoi, conținutul conflictului, în funcție de percepția noastră, determină ce fel de program biologic se pornește, deci la ce organ.
Și în momentul în care avem această situație de șoc, da? Deci care e acută, dramatică, așa o simțim noi, ea poate să nu fie dramatică. Gen, la grădiniță a venit un copil și altui copil i-a luat jucăria. Pentru noi e o banalitate. Pentru copilul ăla este ceva acut, dramatic. Ăsta mi-a luat în bucătura mea existențială de care aveam nevoie acum. Da? Și își face conflicte. Și apoi totul ține exact de ce spune aici în mijloc, da? Codul nostru biologic, credințele, convingerile, ideologiile, așteptările noastre, da? Modul în care noi am integrat viața, programul pe care noi îl rulăm în capul nostru. Da? Și apoi încep gândirea obsesivă, se formează cercurile concentrice, așa zisele focare Hammer, la nivel de creier, exact în locul unde este legătura între creier și organ, pentru că doctorul Hammer a făcut o hartă întreagă a creierului și unde este reprezentat în creier fiecare organ din corpul nostru. Da? Și în momentul în care conflictul durează foarte mult, se ajunge inclusiv la modificări pe partea organelor. A doua lege biologică despre bifazicitate. Deci ce înseamnă? Că în mod normal noi trăim în ritmul normal de zi-noapte, normotonie, și în momentul în care detonează acest DHS, pe care doctorul Hammer l-a numit sindrom Dirk-Hammer, în onoarea fiului lui, care a fost ucis și astfel i-a mijlocit lui descoperirea aceasta epocală, în momentul în care îți detonează acest șoc și intri în faza activă, intri în simpaticotonie, începi să morărești gânduri în continuu, pentru că tu cauți o soluționare a conflictului, da? Ești într-o încordare permanentă, într-o stare de alarmă celulară și apoi apar acele inele concentrice foarte bine conturate în creier, în momentul în care detonează conflictul, șocul, și modificări specifice la nivel de organ, evident, în timp, deci nu de pe o zi pe alta. Organele ce fac? Sunt foarte inteligente. Mai întâi, pentru a reuși să susțină omul în rezolvarea acelui conflict, ele își modifică întâi funcția. Adică în momentul în care ai nevoie de o funcție mărită a ficatului, da, el își mărește funcția. Dar atunci când tu stai foarte, foarte mult în acel conflict, da, la ficat pe parenchim, conflict de înfometare, dacă tu stai foarte mult pe acel conflict, mărirea funcției nu mai este suficientă și atunci el începe să producă și celule suplimentare ca să se ajute să digere mai bine, să obțină mai bine nutrienții din acea îmbucătură pe care tu crezi că nu mai ai, că mor de foame. Da? Și în momentul ăsta, evident că masa aceea celulară va crește până când va da niște simptome. Adică acolo pot fi niște simptome pentru că, poate să deranjeze și mecanic niște chestiuțe, da? Să zic așa. Acum, după faza activă, da, în momentul în care noi rezolvăm conflictul, CL, faza conflictoliză, îi zice în germană, deci conflictoliza, să zic, automat creierul dă comandă să se comute totul pe vagotonie. Și atunci avem o relaxare totală, deci e ca și cum, vai, mi s-a luat o piatră de pe inimă. Se intră direct în starea asta de moleșeală, de oboseală, deoarece organismul simte nevoia să se refacă. El trebuie să se regenereze. Atunci, focarele Hammer devin tot mai slab conturate pentru că se edematizează, intră apă acolo, deci încep să se edematizeze și încep procesele de reparație la nivel de organ în funcție, evident, de ce s-a întâmplat în faza activă. Da? Și aici vedeți că undeva pe la mijlocul fazei de vindecare, nu e întotdeauna chiar la mijloc, dar deci pe la mijloc apare această așa numită criză epileptoidă. Mulți confundă termenii și spun, dar eu n-am epilepsie, dar ăla n-a făcut epilepsie. Da? Deci nu e vorba de epilepsie. Criză epileptoidă înseamnă criza de vindecare. Eu spun criză de vindecare pentru că deja asta dă omului de înțeles, ești deja în vindecare. Deci criza de vindecare ce înseamnă?
În momentul în care noi intrăm în faza activă de conflict, practic creierul comută automat de pe respirație aerobă pe respirație anaerobă. Deci fermentație produce acid lactic, pentru că în momentul în care noi suntem conflictivi, creierul trebuie să aibă grijă să supraviețuiască pe o perioadă îndelungată. Și atunci trece pe respirația asta anaerobă, care îl ține mai mult timp în viață. Deci imaginați-vă că la o respirație aerobă îți pleznește creierul. Apropo de cum sunt uciși acum în masă oamenii în spitale, că le bag atâta oxigen, cât efectiv nici plămânii, nici creierul nu pot să gestioneze. Și atunci face poc și omul a plecat dincolo. Da? Sau imaginați-vă cum este când, de exemplu, apropo de respirația aerobă, da? Cum ar fi să aveți un meci de box cu Vladimir Klitschko în continuu, 12 runde, fără pauză. Păi, deci în momentul în care după 2 minute ți-ai pierdut cunoștința. Că nu poți să ții atâta. Da? Deci nu poți să ții atâta oxigen. Și atunci creierul ce face? Trece pe respirația asta, pe fermentație, pe respirația anaerobă, pentru că zice, băi, ăsta are nevoie de timp să-și rezolve conflictul. Da? Iar în momentul în care ajunge în criza epileptoidă, deci în criza de vindecare, el trebuie să facă din nou acel switch pe respirație aerobă. Și dacă conflictul a durat foarte mult, creierul uită să facă acest switch. Deci uită respirația pe oxigen. De-aia și se spune că în momentul în care vrei să exersezi chestia asta, asta am auzit la biologul Lanca, el spunea, din când în când, ieșiți undeva în natură și pur și simplu trageți o fugă de aia de cât rezistați. 1 minut, 1 minut jumate. Deci, efectiv, ca și cum viața voastră ar depinde de fuga aia, ca și cum va alerga 3 urși. Pentru că în momentul ăla se face din nou switch-ul pe respirație aerobă. Și atunci creierul mai face un exercițiu. Și pentru că creierul are nevoie de cea mai mare cantitate de energie din organism, această criză de vindecare solicită extrem de multă energie. Deci de-aia trebuie să avem grijă, să avem un nivel de energie crescut, ca să trecem mai ușor peste aceste crize epileptoide. Da? Deci în momentul în care creierul are suficient oxigen, noi avem nivelul de energie ridicat în corp, întotdeauna vom depăși mai ușor această criză de vindecare, care într-adevăr vine cu niște simptome, uneori neplăcute, însă întotdeauna suportabile. Întotdeauna nu există simptome insuportabile dacă noi nu ni le facem insuportabile. Dacă noi nu stăm cu frică, dacă noi nu ne panicăm, dacă noi nu ne declanșăm noi și noi conflicte de frică de moarte, de devalorizare, de mai știu eu ce, da? Orice fel de simptome întotdeauna sunt gestionabile, sunt suportabile atunci când știm ce se întâmplă și când avem încredere că organismul nostru, creierul nostru știu ce fac. Da? Și după care urmează faza a doua de vindecare, așa numita fază de urinare, de cicatrizare, în care eliminăm toate edemele și în care efectiv totul se cicatrizează, se vindecă și apoi reintrăm în faza de normotonie. Da? Deci gândiți-vă la aceste aspecte. De exemplu, că așa îmi explica Ștefan Lanca la un moment dat că tot așa el explicând oamenilor cu foițe embrionare și straturi embrionare și așa, și lumea s-a uitat foarte ciudată. Și a zis, am schimbat. Atunci am spus, oameni buni, vorbim de principiile vieții. Da? Deci principiile vieții. Primele organe care se formează sunt cele de digestie. Da? El spunea de viermele originar. Viermișorul originar era pe digestie. Pe aici intră, pe aici iese. Da? Adică era așa ceva. Da? Și astea sunt organele care țin de endoderm. O să vă arăt imediat despre ce vorbim. După organele astea de digestie, vin organele de protecție, da? Pielițele de protecție. Da? După care, astea sunt mezodermul vechi,
După care vine principiul mișcare, da? Deci oasele, mușchii, ce se dezvoltă după, că fiecare se dezvoltă în ordine. Da? Și la final, principiul contact, adică ectodermul. Principiul contact este ultimul principiu de viață dezvoltat, da? Legat de contactele sociale, de legăturile unii cu alții. Este cel mai nou țesut. Da? Și el a făcut schema asta foarte frumoasă ca să ne ajute practic, să avem ca o formulă magică în care să ne căutăm problemele legat de organul respectiv, ce face în faza activă și ce face în faza de rezolvare. Deci dacă vedeți, cu galben sunt organele care reprezintă funcția digestiei, deci conflictul de îmbucătură, și ce fac ele în faza activă? Fac un plus celular, deci creștere celulară, și în faza de rezolvare, acea creștere trebuie descompusă și eliminată pentru ca organul să revină la dimensiunea naturală. La funcția protecție, același lucru. Deci, pielițele de protecție ale organelor fac același lucru în faza activă, ele cresc, da? Pentru a proteja, și în faza de rezolvare, evident, trebuie din nou descompuse. Da? La mișcare este invers. Deci oasele, mușchii, da? În momentul în care avem un conflict de devalorizare, se va reduce masa osoasă. De ce? Pentru că normal, noi atunci nu ne mai simțim deloc valoroși. E ca și cum așa am intrat la apă, suntem mici, suntem nesemnificativi, ne subțiem din toate punctele de vedere. Da? Iar în momentul în care apare rezolvarea, osul nu numai că se reface, dar va fi mai puternic decât înainte. Da? De-aia el și doctorul Hammer numea oasele, da, grupa de lux. Iar la contact același lucru, în momentul, deci ca și la partea de mișcare, în faza activă avem ulcerație celulară, depleție celulară, pierdere celulară, pentru că în momentul în care avem conflicte de separare pe acest ectoderm legate de contact, în momentul în care detonează conflictul, da, se ulcerează pielea, se ulcerează epiderma. De ce? Pentru ca să se desensibilizeze și ca să nu mai simțim atât de dureros acea separare. Iar în momentul în care se repară, evident vom avea o refacere celulară care vine întotdeauna cu eczeme, inflamații, roșeață, bubițe, gen, vezi, da, bolii de copilăriei. Astea toate sunt conflicte de separare. Deci tot ce vedeți la nivel de epidermă, da, gen pojar, gură, mână, picior, că nu știu câte mai inventează ăștia, da, câte denumiri și așa. Da? Deci, și acum, asta este o schemă, practic tot așa, un tabel, da? În care puteți să vedeți fiecare țesut ce organe dirigează, da? Deci organele digestive le avem pe endoderm, acolo sunt numerotate toate. La mezodermul vechi, pielițele de protecție ale organelor. La mezodermul nou avem țesuturile de susținere și țesuturile conjunctive, deci sistemul musculoscheletal plus ligamente, tot ce mai acolo, vase de sânge, limfatice, ovare, testicule. Da? Iar la ectoderm avem organele de simț, deci practic organele noastre de contact cu mediul exterior. Da? Și vedeți că și natura conflictelor este legată de funcția organelor. Deci, la organele digestive avem conflict de îmbucătură, a nu putea înghiți sau digera o îmbucătură, o supărare nedigerabilă. Ți-a căzut greu la stomac. Da? Ceva, o vorbă, ți-a căzut greu la stomac. Langa spune, un cuvânt poate ucide. La mezodermul vechi, la pielițele de protecție, evident, avem conflicte legate de protecție, gen conflict de atac la integritate,
dar și conflict de murdărire, inclusiv murdărirea la modul abstract. Deci mă simt eu murdărit ca persoană. Da? Apoi conflict de grijă sau ceartă, conflict familial legat de cuib, să-mi protejez cuibul. Da? La glandele mamare ăsta este conflictul, protecția față de cuib. Mi-a fost atacat cineva care îmi este important, ori copilul, ori mama, ori... Da? La mezodermul nou, la fel. Pe sistemul musculoscheletal avem conflicte de devalorizare, lipsă de încredere în sine. Oare sunt suficient de bun? Conflicte legate de performanță. Da? Iar la ectoderm, tot ce înseamnă conflicte sociale legate de contactul cu alți oameni. Deci separare, conflicte teritoriale, conflicte de scârbă sau de opunere, mă rog, astea sunt mai delicate, așa. Apoi avem în partea de jos, la fel, vedeți cum se manifestă fiecare organ în faza de conflict activ și în faza de rezolvare. Deci dacă le învățați așa, endoderm, mezoderm vechi, mezoderm nou și ectoderm, întotdeauna veți avea plus, plus, minus, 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 plus, plus. Deci știu că pentru mine e mai simplu așa, dar puteți să găsiți, adică dacă vă salvați undeva imaginea asta, puteți să căutați întotdeauna, să vedeți, uitați, ce avem? Avem ceva pe oase, stai să vedem, uite, mă dor cartilagele, ia așa. Unde mă duc? Ia să văd. Faza activă, uite, era cu minus celular. Deci faza de revenire înseamnă creștere, revenirea celulară, practic, refacerea celulară. Da? Deci sunt în faza de rezolvare, când am dureri de oase, de umeri, de șolduri, de genunchi, de tot ce vreți voi, sunteți în faza de rezolvare. Și atunci, deja știind chestia asta, deja omul reacționează altfel și gestionează altfel simptomele. Și atunci nu se mai devalorizează încă o dată din cauza simptomelor. Pentru că aici este problema. Oamenii, neînțelegând ce se întâmplă în aceste faze de conflict, ei se consideră bolnavi strict când au dureri. Dar dacă ei ar ști, mamă, mă doare coloana, faolă, ce devalorizare mi-am rezolvat, mamă, cât de tare sunt, ia uite, gata, mental, exact cum zice Crina Vereș, mental ai desfăcut sticla de șampanie. Și durerile, încă o dată, nu au omorât niciodată pe nimeni. Deci dacă tu nu te devalorizezi, nu începi să te martirizezi, să te victimizezi, să așa, dacă stai și aștepți, corpul repară. Da? Evident, nu aștepți stând degeaba. Adică intervii strict pe gestionarea simptomelor, dar fără frică și fără chimicale, da? Ci în asumare, în împuternicire. Vin imediat mai încolo și o să vă spun și cu ce gestionați. Da? Rezolvarea conflictelor este de 3 tipuri, așa spun nemegiștii. Da? Deci avem soluția ideală, este rezolvarea situației reale. Deci dacă sunt în conflict cu soacra, care stă deasupra și îmi încalcă teritoriul tot timpul și vine și mă arde la lingurică și îmi vine să mă dau capul de pereți, păi nu stau 10 ani acolo. Plec din casa aia. Mă duc și rezolv rapid. Nu stau într-o situație în care să mă simt nefericit, în care să mă simt chinuit, în care să... Da? Deci, la fel la servici, păi, la muncă, la corporație, la sclavie. Dacă mă duc cu moartea în suflet, mai bine nu mă duc. Deci mai bine mănânc pâine cu margarină sau mămăligă și mă duc și îmi găsesc alt job. Deci, oameni buni, e vorba de sănătatea voastră. Dacă voi vă jucați cu ea așa și nu vă apreciați, logic că simptomele vor fi și ele pe măsură. Da? Dar hai să zicem că nu e întotdeauna realistă o schimbare a situației reale. Da? Deci, atunci putem să rezolvăm simbolic un anumit conflict. De exemplu, înlocuirea unei pierderi. Doctorul Hammer dădea ca și exemplu o mamă care rămăsese văduvă și dormea cu băiețelul ei în același pat
Și în momentul în care a cunoscut un bărbat, evident, ăla s-a mutat la ea. Și atunci băiețelul a suferit un conflict, da? Că trebuia să ducă să doarmă în camera lui. Moment în care femeia ce a făcut? I-a cumpărat un cățeluș și cățelușul dormea cu el în pat. Și în modul ăsta copilul a compensat acea pierdere. Deci n-a rămas în starea de conflict. Da? Deci de găsit o soluție alternativă care să fie acceptabilă pentru noi. Deci noi să putem să trăim cu această rezolvare simbolică a conflictului. Mai e un exemplu, tot o rezolvare simbolică înseamnă și dacă e posibil și avem idei, o reînscenare a conflictului, dar cu alți termeni, în alt context și din acel conflict, practic, noi să ieșim învingători. Exemplu concret îl dădea Hammer cu un tânăr care avea în fiecare an de Crăciun o criză epileptică. El neaflând de chestia asta pentru că o avea în somn. Dar când s-a împrietenit cu o fată, fata s-a mutat la el, fata s-a speriat când a văzut acea criză epileptică în mijlocul nopții de Crăciun. Și au vorbit cu doctorul Hammer la al doilea an când s-a întâmplat chestia asta, tot de Crăciun, atunci ea chiar s-a speriat. A zis prima dată o fi fost întâmplător, mă rog, și a doua oară s-au dus, au vorbit cu doctorul Hammer și el a făcut o anamneză foarte completă și în momentul în care băiatul și-a adus aminte că cu foarte mulți ani în urmă, când era el mic, părinții lui au vrut să îi facă o surpriză și în ziua de Crăciun au chemat pe un Moș Crăciun, evident îmbrăcat în Moș Crăciun, și l-au rugat să sune la ușă și să deschidă copilul. Vezi, Doamne, vai, ce surpriză frumoasă! Când copilul a deschis ușa, văzându-l pe ăla îmbrăcat în roșu, cu barbă albă, a avut instantaneu, a avut un conflict motor de tip am paralizat de frică. Am paralizat de frică. Și la conflictul motor, întotdeauna în criza de vindecare, avem așa numita criză de epilepsie, care este pe parte musculară, deci nu este nimic cauzat neurologic, cum susțin ăștia care imediat, hai să dăm medicație, hai să nenorocim creierul și mai tare, hai să, da? Deci, ăsta era conflictul. Și acum, soluția pe care i-a propus-o doctorul Hammer a fost așa: mă, băiete, vorbește cu prietenul tău cel mai bun, roagă-l să-și găsească un costum de Moș Crăciun și în următoarea zi de Crăciun care vine, da? Să vină la tine acasă, să sune la ușă, știind evident ce l-așteaptă, și tu îi deschizi ușa și îi tragi o mamă de bătaie și te descarci din toți rărunchii pentru spaima suferită atunci. Ei au făcut jocul ăsta, băiatul a mai avut în acea noapte o ultimă criză de vindecare, pentru că numai așa se încheie programul complet, o ultimă criză de vindecare, dar acum toată lumea știa despre ce e vorba, știa la ce să se aștepte, după care n-a mai avut niciodată nimic. Da? Deci asta fiind rezolvare, tot o rezolvare simbolică. Unul spunea, băi, dacă te-ai certat cu nu știu cine la servici și n-ai cum să te răzbuni pe el și așa, și dacă asta pentru tine ar fi o rezolvare relevantă și acceptabilă, în sensul că să renunți după aia, să ieși din starea aia de conflict, da? Ce poți să te duci să-i bagi șurubelnița în cauciucuri, frate, deci orice, numai nu rămâne în starea aia de conflict, pentru că plătești cu sănătatea și unii plătesc chiar cu viața, mai ales la conflicte teritoriale care țin mai mult de 9 luni de zile. Da? Adică nu merită efortul să faci așa ceva. Și bineînțeles, a treia situație, dar evident, în mod real și autentic, ne adaptăm și acceptăm o situație pe care nu o putem schimba. Dar evident, da? Deci învățăm să trăim cu ea, astfel încât Hammer numește chestia asta
herunter transformieren, adică a reduce importanța acelui conflict, astfel încât să nu se adune atâta masă conflictuală încât să avem probleme. Da? Dar încă o dată, e vorba de acceptarea reală, adică pur și simplu accept, ok, sunt acum în situația asta fiindcă nu pot să o schimb, dar nu mai stau și morăresc tot timpul gânduri negative, nu mai stau și îmi amărăsc și îmi otrăvesc viața cu acea situație. Da? Let it go! Pentru că sănătatea e mai importantă decât chestiile astea care de multe ori sunt ego, da? Legate de ego. Ei, acum voiam să vă vorbesc un pic despre cum gestionăm simptomele. Și pentru că eu lucrez foarte mult cu uleiurile esențiale de la doTERRA, de 3 ani jumătate, noi nu mai folosim nimic altceva și pentru că asta m-a ajutat în situații limită, deci am fost și eu astă primăvară 2 săptămâni legumă, cu niște dureri cumplite, 10 conflicte concomitent, așa, le-am analizat pe toate. Deci legumă, adică vreo aproape 7 zile fără să mănânc, fără să ies la toaletă, nu puteam să strâng pumnii, nu puteam să respir adânc, de durere nu puteam nici să mă ridic din pat fără să mă ajute soțul, urcam scările cu încetinitorul și mă țineam de pereți, am zăcut, pur și simplu am zăcut. Și în toată perioada asta uleiurile m-au readus la viață. Da? Mi-au luat și durerile, am făcut protocoale, da? Pe limfatic, pe respirator, da? Sunt mai multe. Mă rog, astea sunt detalii. Dar eu vreau să vă prezint la modul general ce se întâmplă în momentul în care gestionăm simptomele din diverse faze, da? Cu ajutorul acestor molecule. Și de ce e atât de important? Pentru că sunt unii, mă rog, care pretind că ei cunosc NMG și care susțin că dacă ai interveni inclusiv cu uleiuri, ai întrerupe procesul de vindecare. Și chestia asta este complet absurdă. În primul rând că, dacă ne gândim așa, că durerile, da, ele însele sunt o fază simpaticotonă, da, sunt un moment simpaticoton și atunci când intervenim în simpaticotonie, putem avea efecte benefice. De ce? Pentru că se reduce intensitatea durerilor. Și atunci omul poate să gestioneze mult mai bine procesul de vindecare sau, dacă este faza activă, pentru că uneori există dureri și în faza activă, la fel reușim să, cum spune englezul, să take the edge. Deci, practic, să intri pe spirala aia de durere care îți ia și rațiunea, te bagă și în frică și te duce la conflicte suplimentare. Da? Și atunci, pentru că frica întotdeauna accentuează simptomele. Da? Și eu întotdeauna când vorbesc despre uleiurile doTERRA precizez, sunt uleiuri esențiale, terapeutice, eterice. De ce este important? Pentru că eterul este substanța primordială a vieții, din care a apărut viața și din care constă viața și care ne înconjoară pe toți. Deci nu există niciun fel de vid, nu există niciun fel de separare. Totul este viață, totul este eter, noi suntem unul singur și suntem apăruți din eter. Da? Gândiți-vă că asta este deci, substanța primordială a vieții, substanța originară a vieții, da? Ce numesc ăștia, prana, chi, totul este eterul. Acolo e secretul. Și gândiți-vă că acest secret este atât de important de păstrat de către păpușari, încât au modificat inclusiv tabelul lui Mendeleev ca să șteargă primul element din acel tabel original, care era eterul. Deci substanța vieții. Da? Și gândiți-vă că am aici o carte în care tot așa un cunoscător de NMG explică, vreau să citesc, n-am mai apucat să mai pun pe folie, da? Și spune că în vindecare, da, este foarte importantă calitatea și curățenia sângelui, da? Pentru că, zice, alimentația influențează atât sângele, cât și indirect întregul corp, dar și sufletul. Tot ce introducem în corp, atenție, da? Sufletul, spune, își trage din alimente și din tot ce introducem în corp partea eterică cu care se hrănește.
Deci, la alimentele astea procesate, lipsesc acele componente eterice. Legătura sufletului cu divinitatea iar are legătură cu vindecarea. De ce? Pentru că sufletul se hrănește pe de-o parte cu materia eterică din mâncare, deci asta este practic și energia aia fiziologică pe care noi o luăm din alimentație, dar pe de altă parte cu energia eterică divină. Și atunci eu vă întreb, da? Acea energie divină primordială nu este oare esența plantei? Ultima noastră legătură cu Creatorul și cu divinitatea și cu viața și cu tot ce vreți. Deci sunt moleculele vieții. Sunt aceleași molecule din care e alcătuit corpul nostru. Ca atare, deci pentru mine personal, uleiurile terapeutice, eterice, mai valoroase și decât remediile homeopate. Pentru că remediul homeopat se bazează pe o singură substanță activă și trebuie să știi țintit, trebuie să cunoști foarte bine homeopatie ca să știi ce să dai, la ce simptom. Trebuie făcută anamneză corectă, completă. Nu oricine poate să lucreze cu homeopatia. Deci trebuie să fii cunoscător bun, trebuie să fii competent. Și în ziua de astăzi, cine mai are timp să se ocupe el de chestia asta? Pe când un ulei esențial care are sute și uneori mii de compuși și de molecule care sunt biocompatibile, sunt aceleași din care e alcătuit corpul nostru. Păi alea îi le dau corpului. Și el știe, în inteligența lui supremă, știe întotdeauna ce folosește și pentru ce. Băieții ăștia nici n-au descoperit, evident că ei nici n-au cercetat, că n-au niciun interes. Nici n-au descoperit cum lucrează aceste uleiuri în corp. Dar ele lucrează. Ele susțin viața. De-aia ele niciodată nu vor întrerupe niciun proces de vindecare. Dimpotrivă, vor susține, vor regla, da? Vor ameliora dureri. Pentru că viața niciodată nu poate să faulteze viața. Din contră, da? Totul este susținere, colaborare. Totul este susținerea energiei, înmulțirea energiei, menținerea energiei, da? Ridicarea vibrației. În momentul în care avem o vibrație ridicată, și despre uleiurile astea se simte, adică se știe că au o frecvență măsurabilă. Deci nu e o chestie ezoterică, e măsurabilă. Da? Deci au fost făcute și experimente în laboratoare de dormit, în care li s-au pus oamenilor electrozi la măsurarea undelor cerebrale, li s-au dat uleiurile și apoi s-a văzut ce se întâmplă cu undele cerebrale. În momentul în care lua peppermint, era o activitate acolo, bam, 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 și în momentul în care lua lavandă, undele cerebrale erau deja frumos barca pe valuri, da, așa. Și frecvența este măsurabilă, ceea ce înseamnă că ele ne ajută și pe noi, odată să ne creștem și cantitatea de oxigen din creier și atunci să trecem mai bine peste crizele de vindecare și să ne ridicăm vibrația, moment în care nu mai suntem atât de predispuși la conflicte. Pentru că dacă noi cu noi suntem în armonie și ne aflăm undeva la etajul 10, din punct de vedere al stării de zen, poate să vină unul la etajul 1 și să urle cu megafonul, manipulare, propagandă, poate să facă ce o face, nu te atinge nimic. Nu te atinge pentru că tu nu-l auzi. El e pe altă frecvență. Da? Apropo de ce se întâmplă și acum cu trepădușii ăștia și cu zbaterile lor și cu nebunia lor și cu pe care să mai prindă, să mai fraierească cu un mic, cu un cârnat, cu... Da? Deci, în momentul în care omul a ajuns la alt nivel de evoluție, el nu poate decât să râdă. Bă, băieți, hai cântați la altă masă. Eu văd că știți ceva textul, dar nu știți muzica. Muzica e falsă. Mă zgârie la ureche. Hai, pa! Move on! Da? Cerșiți la altă masă. Și atunci rămânem în altă stare. Da? Voiam să vă mai spun tot așa, apropo de faptul că legat de cum detonează conflictele și cum ne afectează ele, da? La fel, vedeți, în centru este instinctul nostru, deci codul biologic, ăla primitiv,
care este pentru supraviețuirea noastră. Da? Și peste ăla se adaugă toate chestiile pe care le vedeți. Setul nostru de valori implementat, convingerile noastre, țelurile noastre, din care derivă, evident, acțiunile noastre și apoi obișnuințele noastre și rezultatele pe care le obținem. Da? Deci gândiți-vă că totul în viață e un lanț. Și în momentul în care vrei să ai niște rezultate diferite, nu e suficient să te întorci doar la acțiuni diferite, adică ce să fac altfel. Nu. Trebuie să lucrezi la ce convingeri ai. De ce ai acele convingeri? Care e setul tău de valori? Care sunt convingerile tale intrinseci? Care este percepția ta asupra lumii? Și, bineînțeles, dincolo de asta, informarea corectă, da? Care, evident, în timp va duce la modificarea tuturor acestor puncte. Deci asta e adevărata evoluție. Da? Trebuie să schimbi ceva. De exemplu, în momentul în care eu consiliez momentan, apropo, pot să vă spun că am multe semne de la univers că... am obosit un pic, să fac o pauză. Am multe semne de la univers că în perioada asta, în care, din păcate, foarte multe suflete pleacă dincolo, în perioada asta foarte multe suflete așteaptă să vină. Stau la coadă, la încarnare. Deci niciodată, în 3 ani jumate de când sunt în doTERRA, nu am consiliat atâtea femei care să-și dorească copii. Blendul de fertilitate, bomba de fertilitate, vreau și eu pe fertilitate, vreau și eu așa. Da? Și de multe ori le explic, adică le-am explicat de fapt la toate, băi, nu este suficient. Da? 3 pufuri pe abdomen cu bomba de fertilitate. În primul rând trebuie curățat corpul, trebuie o detoxifiere, trebuie o regenerare la nivel celular. Apoi, evident, da, merge uleială, merge bomba de fertilitate, bun, dar în paralel cu toate astea, trebuie un pic de evoluție în sensul de citim niște cărți importante, da? Și ne punem următoarea întrebare. Cine sau cum trebuie să devin eu pentru ca acel suflet să mă aleagă pe mine ca mamă? Da? Deci nu e chiar așa simplu. Și mulți spuneau că păi da, dar zice, că la țigănci cum iese așa din prima? Și păi da, păi de ce, frate? Pentru că țiganii sunt mai în contact cu natura și cu rostul omului pe pământ și cu natura omului și cu ce înseamnă viața ca și înmulțire de energie. Ei sunt mai în contact cu esența ființei umane. Ei trăiesc mai biologic decât trăiesc mari intelectuali, da? Care stau la corporație de dimineața până seara și după aia să miră. Dar de ce nu vine un copil și la mine? Păi uite, de aia. Fix de aia. Ca să facă ce copilul? Să stea cu bona când tu te duci să lucrezi la Deutsche Bank? Ca așa, am cunoscut pe bona. Era bancăriță. Și copilul? Păi, era cu bona. Eu am crezut că bona era mama. Nu! Nu, doamna mamă vine la 8 seara acasă. Și fetița avea 2 ani și era cheală. Nu îi creștea păr. Pentru că ea fusese separată de persoana dragă care o mângâia pe cap. Deci NMG-ul nu are nicio excepție niciodată. În momentul în care vedeți un anumit simptom și știți ce țesut este afectat, întotdeauna conflictul e același. Nu există excepții. Întotdeauna. E ca o formulă magică, e ca o baghetă magică. E un set de cunoștințe de o valoare, nu pot să vă spun. Da? Deci, efectiv, vă salvează viața. Această cunoaștere, dar aplicată și trăită, vă salvează viața. Pentru că am avut și caz când a venit la consiliere o doamnă în care îmi spunea că soțul ei, da, măi, culmea, el știe NMG, explică NMG mai bine ca mine, dar uite, în perioada asta, măi, nu știu, a avut 3 simptome și s-a dus la spital. What? Hello! Deci, degeaba teorie,
dacă la practică fugim să pupăm halatul alb, care este halatul morții, apropo. Vreau să te întreb o chestie, Feli. Da. Ai pomenit mai devreme de cancer și modul cum vindecă halatele albe cancer. Spune-ne și nouă metoda aia. Da, spune-ne și nouă metoda aia corectă, că sunt foarte curios. Cu ce anume? N-am înțeles. Zic, metoda corectă, adică fără a merge la spital și a ne da chimicalele, mă rog, pe care le dau ei. Dacă tu deci oricum, din exterior nu are cum să vină nicio vindecare. Corect. Nu există așa ceva. Deci există autovindecarea în momentul în care omul a realizat ce conflict are, în momentul în care omul, prin percepțiile și emoțiile lui, a ajuns la acel punct la care acel conflict nu mai este necesar, pentru că creierul se bucură, săracul. Zice, băi, gata, hai că am înțeles ăsta. Hai că nu mai e nevoie de simptomele astea. Hai că s-a prins fraierul. Hai că schimbă ceva. Hai că, da? În moment în care uneori simptomele dispar spontan. Adică există și așa ceva. Nu e regulă că faza de vindecare trebuie să țină atâta și atâta. Există acele vindecări spontane în care efectiv simptomele dispar instantaneu. Da? Deci știm cazurile lui Bruno Gröning în anii 50, care aduna în fața balconului 20-30 de mii de oameni și el vorbea despre vindecare, despre Dumnezeu, despre forța divină, despre dați drumul la ceva îmbolnăvit. Și oamenii îl ascultau, el era un canal de vindecare. Da? Erau niște energii acolo. Asta e o chestie, deci, inexplicabilă, dar nu se poate nega, fiindcă s-a întâmplat. Și sunt sute de mii de martori au fost acolo. Da? Deci omul vorbea, nu făcea altceva decât să vorbească. Nu vindec eu, vindecă forța divină, creatoare, dați drumul la ceea ce v-a îmbolnăvit, oameni buni. Și după ce vorbea el, orbii începeau să vadă, oamenii din căruți cu rotile se ridicau și alergau și săreau gardul. Deci ce vorbim? Da? Corpul este, adică da, avatarul ăsta, să zic așa, este ceva minunat. Numai noi să nu-l faultăm, da? Cu ego-ul nostru, cu așteptările noastre greșite, cu tendințele astea de autovictimizare, cu diverse... Deci o să vorbesc mai târziu, pentru că mai am ultimele două folii care se leagă fix de ce avem anumite conflicte. Cum suntem noi și de ce avem anumite... Adică este nevoie de aceste conflicte ca să ne învețe să evoluăm, să ne schimbăm noi modul de a fi, modul de a percepe lumea, viața, oamenii, să relaționăm altfel. Deci tot spre evoluția noastră sunt. Iar asta, deci, de-aia nu există decât autovindecare. Mulți spun că, vai, că uleiurile fac, băi, nu fac nimic decât să gestioneze simptomele pentru ca omul să stea liniștit în timp ce corpul vindecă. Deci chestia asta, într-adevăr, valorează aur, pentru că decât să mă duc la spital, eu mai bine mor în casă. Da? Adică orice. Și o să vedeți, dacă rămâneți la următoarea prezentare, o să vedeți de ce. Pentru că e un caz tipic și știu deja mult prea multe asemenea cazuri. Da? Ideea este că atâta timp cât medicii nu au alte posibilități decât otrăvire, iradiere și ciopărțire, asta nu-i vindecare. Nu mulțumesc. Nu ai cum să mă vindeci ciopărțindu-mi organele, extirpându-mi organe. Aia nu este vindecare. Nu ai cum să mă vindeci băgându-mi o travă pe venă. În momentul în care eu știu că regulamentul de preparare a soluțiilor citostatice prevede ca personalul medical să fie îmbrăcat în niște costume de cosmonaut, gen, cu niște mănuși speciale care trebuie schimbate din 30 în 30 de minute ca ăla să nu fie contaminat.
Și tu aia vrei mie să mi-o bagi pe venă să mă însănătoșesc? Pardon, stai. 3 neuroni? Nu. Iradierea la fel. Sunt iradiate toate celulele. Pentru că, încă o dată, celulele canceroase nu sunt dușmani. Ele sunt doar niște celule, un țesut, de fapt, cu funcții modificate care să ne asigure supraviețuirea. Așa cum o percepem noi, că trebuie să supraviețuim. Da? Deci aceste 3 soluții alopate nu sunt soluții. Ca atare trebuie să-i furnizăm corpului energie vitală, susținere, remedii naturale, moleculele vieții pe care corpul să le pună unde trebuie, unde e nevoie, la reparație celulară, la refacere celulară, la regenerare. Da? Și corpul știe întotdeauna cel mai bine ce să folosească. Și la fel de important este în aceste faze de vindecare un alt aspect pe care eu întotdeauna îl menționez atunci când primesc la consiliat oameni, de exemplu, care îmi cer sfat pentru părinții lor. Da? Prima întrebare întotdeauna o pun așa. Mama ta sau tatăl tău are pe cineva aproape care să aibă grijă de el sau de ea? Să-i îngrijească cu interes, cu iubire, să-și dea silința. Pentru că omul bolnav fix de asta are nevoie. Ori dacă e singur și disperat și nefericit și nu mai are nicio bucurie de viață, apoi poți să-i faci orice. Că sufletul ăla deja e pe punctul de plecare. Da? Deci, în orice caz, eu cel puțin mi-am tras niște concluzii din experiențele mele și știu exact cum să gestionez, ce să gestionez. Deci primul lucru este întotdeauna scoți din ecuație frica. Pentru că aia îți blochează mintea. Deci nu mai poți să gândești clar. De aia și lucrează băieții cu analize, cu investigații, cu tot felul de diagnostic. Eu cer întotdeauna diagnosticul. Când vine omul la consiliere, dăm diagnosticul și pe hârtie vezi așa. Sugestiv pentru nu știu ce. Păi ori e sugestiv, ori este. Pare a fi nu știu ce. Posibil nu știu ce. Deci cum pe posibil distrugi liniștea sufletească a unui om? Da? Suspiciune de. Ce diagnostic e ăla? Suspiciune. Deci cum? Cum îi dai omului așa? Sunteți suspect de nu știu ce. Ăla se duce acasă și evident a intrat în toate tipurile de conflict. Și de devalorizare, și de frică de moarte, și mai ales ăsta, frică de moarte mai ales, care duce într-adevăr la simptome la nivelul plămânilor. Și apoi ei vin cu teoria asta absurdă că gata, ai metastaze. Nu sunt metastaze. Nu sunt metastaze. E un conflict secundar. Da. Au dat de diagnostic. Fix. Dacă omul crede. Am avut și pe cineva care a primit un diagnostic și le-a râs în față ălora. Haide măi, plecați de aici. Hai, fugiți cu cercul. Ăla n-a avut nimic pe plămâni. Deci omul s-a vindecat. Da? Deci ce vorbim? Și eu cunosc două, scuză-mă o clipă, și eu cunosc două persoane. Prima, când i s-a spus că are cancer, a intrat într-un declin psihic maxim, deci plângea ca un copil în fiecare zi, în 3 luni s-a curățat. Și altă persoană care nu a crezut, s-a dus la treabă și a văzut de viața lui și s-a vindecat și nu mai are nimic. E sănătos tot. Da. Eu pot să spun exact chestia asta cu ambele chestii. A fost la mine în familie, mi-am adus aminte acum, un unchi prin căsătorie, căruia i s-a spus la primele analize și la primele investigații imagistice, i s-a spus că are cancer la stomac. Omul ăla în 3 luni de zile, deci ce 3 luni? 2 luni, nici 2 luni, gen așa, slăbit vreo 25 de kg, ajusese numai piele și oase. Moment în care tata i-a spus, mai vine o dată că era la Ploiești, vină la București, hai la Fundeni, cunosc eu pe cineva, cu pile, cu așa, să mai vedem o dată care-i treaba. Și s-a uitat și omul avea o pungă de puroi. L-au operat, i-au scos punga, i-au arătat după aia, uite, ai avut o pungă de puroi,
Omul și-a revenit și cu greutatea, a mai trăit încă 25 de ani. Dar în primele 2 luni slăbise 25 de kg efectiv, deci scria moarte pe el. Ăsta era, deci intrase în cașexie. Deci era practic, cum să zic, se consuma ca o prună de aia care se usucă și moare. Da. Da? Deci corpul nu mai apuca să regenereze cât consuma el fiind în faza activă de conflict. Da? Deci el intrase pe plecare. Da. Norocul, încă o investigație care, uite, a avut norocul că era doar o pungă de puroi. Deci ce înseamnă psihicul? Da? Dacă nu s-ar fi întâmplat chestia asta, el murea, evident, da? Murea de cașexie, epuizare celulară. De asta mor și ăștia care primesc diagnosticul ăsta fictiv de HIV și de SIDA. Ei mor de epuizare celulară pentru că creierul mor, gata, sunt condamnat la moarte, sunt condamnat la moarte, sunt condamnat la moarte. Deci nimic altceva nu mai rulează în capul lor decât sunt condamnat la moarte, sunt condamnat. Păi logic că dacă tu cu creierul dai această comandă, corpul implementează tot. Și atunci, da, urmează. Deci vreau să vă spun că există o legătură, eu am făcut aici un tabel. Există, deci în abordarea asta holistică, așa cum mi-o doresc eu, există o legătură între țesuturile și organele respective și tipul de trăsături și sistemul nostru de valori. Și de-aia am spus, de exemplu, la conflicte existențiale și de îmbucătură, astea îi lovesc, în ghilimele, da? Îi lovesc pe cei cu o atitudine materialistă care pun foarte mult preț pe a avea. Să am, e îmbucătura mea, îmi trebuie îmbucătura mea. Uite, așa a murit Steve Jobs, că el era full de bani. Și cancerul la pancreas ce înseamnă? Băi, mi-ați luat îmbucătura, eu trebuia să diger îmbucătura aia, mi-ați luat-o. Mi-ați luat-o și el făcea procese și dădea pe toți în judecată. Și ca să ce, măi? Ca să-ți pierzi viața? Pentru ce? Da? Deci atitudine, uite, atașamente materiale, frici, atitudine posesivă, egoism și identificare cu tot ce este material. Casă, bani, mașină, mâncare, astea sunt îmbucături existențiale. Când ne agățăm de ele, logic că vom avea acest tip de conflicte. Da? După aia, la mezodermul vechi, conflictele astea de atac, de murdărire, de desfigurare, dar și de îngrijorare, îi lovesc, iar în ghilimele îi lovesc, da? Că nu ne lovește nimic, ne lovim tot noi, da? Pe cei care se identifică foarte mult cu corpul fizic, cu aspectul fizic, ei se simt desfigurați, urâțiți, ca o acnee, ca un coșuleț, că așa, da? Cei care simt nevoia de validare din exterior, da? Cei care se identifică și au atașamente exagerate față de alte persoane. Și apoi la mezodermul nou, conflictele de devalorizare pe sistemul musculoscheletal, deci conflicte de devalorizare de performanță, asta vezi foarte mult la oamenii ăștia care sunt foarte concentrați pe performanță, da? Deci la job, la sport, la parenting, la ei sunt tot timpul în rivalitate cu cineva, în concurs cu cineva, cu ei înșiși, dar și cu alții, da? Care se identifică practic cu rezultatele propriei lor performanțe și cu propria lor imagine în exterior. Și atunci se devalorizează. Când performanța nu se pupă cu așteptările lor, da? La fel, deci ne putem și aici nevoia de validare din exterior. Și apoi la ectoderm, unde avem conflictele de natură sexuală, teritoriale și de separare, aici avem dependențele de persoane sau situații, identificarea exagerată cu copiii, cu partenerul, cu propriul statut, pe toate le percepem ca teritoriul nostru, e teritoriul nostru existențial, nu are voie nimeni să atace acolo. Da? Și apoi atașamentele din ego, identitatea falsă, adică nu ne cunoaștem propria valoare, da? Ne definim prin cum ne văd alții, relații sexuale bazate pe minciună, pe înșelăciune, pe lipsa eticii. Aici veți vedea simptome, da? Gen candida la femei, gen mai multe de așa de natură. Da? Și lipsa conexiunii și comunicării autentice în relații. Da? Vin de la acest tip de conflicte. Și
ultima asta, am obosit și am și răgușit. Asta am făcut eu așa o sinteză, da? Deci factorii generali care favorizează apariția conflictelor și exact asta legat de evoluția noastră. Deci oamenii care sunt imaturi emoțional, care au gândire magică, sunt copii, da? Care au așteptări care nu corespund cu realitatea, au o atitudine introvertită, nu vorbesc cu nimeni, la ei se conservă și se cronicizează conflictele, că ei nu se deschid la nimeni, da? Nu se simt înțeleși de nimeni, nu apelează la nimeni. Oamenii care stagnează în evoluția personală, care nu fac introspecție, care trăiesc așa, de pe o zi pe alta, ca niște frunze, ca niște frunze în vânt, da? Mă duc la muncă, mă duc acasă, beau o bere, mă uit la un film, m-am culcat. Aia nu mai e viață. Adică am venit degeaba pe pământ, dacă fac așa. Da? Deci, deconectarea de la propria persoană, viața pe pilot automat, nu pun și eu întrebări. Măi, dar de ce am venit pe planeta asta? Ce am venit eu să experimentez aici? Ce am venit eu să învăț aici? Da? La fel, blocaje în dezvoltarea și valorificarea propriilor capacități și posibilități. Și, evident, necunoașterea legilor biologice și universale. Și atunci, în momentul ăsta, evident că ne atragem tot felul de situații conflictive care ne vor face să suferim, mai mult sau mai puțin, în funcție de factorii de care am vorbit deja. Da, cam asta ar fi prezentarea. Asta ar fi așa esența, ceea ce aș vrea să înțelegeți. Acum pot să dau drumul la, nu știu cum să fac, să scot... Da, mulțumim pentru această temă pe care ai abordat-o în această seară. Da. Ca regulă, cum am stabilit, luăm niște întrebări de la cei care ne ascultă. Să vedem ce au înțeles sau ce nu au înțeles. Încă nu văd chat-ul și nu văd... Deci, mai vedeți acum ecranul? Nu-l mai vedeți, nu? Ba da. Îl vedeți în continuare? Da, este ultima poză cu factorii generali care... Am înțeles. E bine, atunci o lăsăm pe aia. Da, poți să o lași acolo. Da. Ok. Știi ce mă bucur eu foarte tare? Pentru că ai punctat foarte apăsat pe chestia asta, cu frica. Ori la ceea ce se întâmplă în zilele noastre cu COVID-ul ăsta, care după mine este inexistent, eu nu cred în el, n-am crezut niciodată și nu voi crede niciodată. Eu nici nu folosesc cuvântul. Vezi că, uite, cuvântul creează realitatea. Corect. Evitați cuvintele astea. Da, sunt foarte mulți oameni care sunt rupți de frică. Deci sunt rupți de frică. Am o mătușe care a lucrat 40 de ani în sistemul medical și e ruptă de frică. Umblă cu două măști, i-am încercat să explic în toate felurile, că nu există, că nu e totul o minciună, că de fapt ăsta e altceva pentru altceva. Nu vrea să înțeleagă sub nicio formă. Deci nu putem să salvăm pe nimeni cu forța și aici vă spune o expertă veche în misionarisme și să salvez eu toată planeta și așa, da? Și dacă eu m-am vindecat de treaba asta, vă zic eu că se poate vindeca oricine. Deci asta sunt convins de lucrul ăsta. E periculoasă pentru că nici nu-ți reușește și îți strici și tu vibrația, strici și tu zenul, strici și relația cu omul respectiv. Mai bine îl lași. Că știi cum e? Cine are momentul ăsta, deci acum în contextul ăsta mai mult ca oricând, cine are de plecat dincolo, ăla are de plecat dincolo. Adică dacă ne gândim la cum se explică, da? În cartea Nectar pentru Suflet, în cărți gen Călătoria Sufletelor, că sufletele își aleg dinainte programul de viață. Da? Da. Deci, practic, dacă și asta ne ajută să putem să ne detașăm cumva, da? În ideea că fiecare practic își asumă până la urmă, noi nu putem să salvăm pe nimeni, măcar pe noi să ne salvăm real. Da? Că mă tot uit apropo de hai să facem, să urlăm, să megafoane, ieșim, facem revoluție, la. Măi, deci mie îmi place, uite cum punctează bine Dana Budeanu când spune, bă, revoluția o faci tu. Corect. Cu tine te opui sistemului, practic, nu participi, dar nu faci revoluție în momentul în care te duci să urli în piață și tu după aia pleci cu metrou și pui botnița. Nu există așa ceva, e o schizofrenie. Deci, adică, știi, nu se pupă. Păi ori e una, ori e alta. Ori fac revoluție,
ori mă duc la Revoluție. Deci am văzut oameni la demonstrații care filmau pe acolo și ei cu botnițele. Așa e. Unii ori fi fost jurnaliști sub acoperire, unii ori fi fost troli, unii ori așa. Da, chiar, deci erau destui care arătau ca și cum ei participau la demonstrații. Și cum te duci? Da? Lăsând la o parte partea energetică, că ducându-te acolo și urlând acolo și așa, furnizezi energie negativă tot în egregorul lor. Ei din asta se hrănesc, din energia noastră negativă, din ură, din dezbinare, din jos cu ăia, sus cu ăilalți, boacă-ți așa, că nenorociți criminali. Nu, deci încercăm cumva, da, să prevenim oamenii, să-i educăm, să-i împuternicim. Asta e cel mai important acum, să-i împuternicim să-și asume propria sănătate. Da? Pentru că, deci eu nu spun că nu există medici dedicați, da? Care chiar vor să salveze vieți. Dar în momentul în care tu, ca medic, ai aplicat un protocol criminal și îți mor 95% din oameni și tu nu realizezi, tu nu vezi, tu nu acționezi, tu nu... Da? Adică îi numeri pe degetele de la o mână pe cei care într-adevăr s-au trezit sau pe asistentele medicale, că am avut și relatări de la multe da, care unele mi-au spus, băi, m-am dus și la nu știu care și așa, noaptea, că nu o vedea nimeni, i-am scos masca și i-am spus, dacă dimineață vă întreabă ceva, spuneți că dumneavoastră v-ați scos-o și haide să respirați și haide să... Deci vă dați seama în ce hal s-a ajuns. Și cazul despre care o să vă vorbesc, vreau să iau o mică pauză și o să vă rog să puneți un pic de muzică. Vreau să iau o mică pauză. O să discutăm între noi aici și când revii... Sau așa. Dar numai că eu nu știu acum cum să mai ies aici în... Gata. Măi, voi ați schimbat ceva, vezi? Că uite, acum am fost... Acum văd și mesajele. Da. Da, uite, Salvator, așa e, da. Deci, măi, eu mă bucur că am ieșit din nebunia asta, că să-i salvez eu pe toți, că efectiv mai aveam puțin și mă duceam la balamuc. Deci nu mai aveam resurse nici de mine, nici de nimeni. Da? Eli, haideți să ne oprim aici ca să putem lua întrebările. Mulțumim încă o dată să pot să închei această temă, să zic așa, această abordare și să revenim cu întrebările. Cum se derulează? Explică-mi încă o dată. Deci, practic, tu notezi niște întrebări sau cum? Și eu după aia... Nu. Deja lumea a început să scrie pe chat, pentru că am deschis chat-ul, dar vor să vorbească și cu tine. Eu le deschid microfoanele, după care vei începe să răspunzi la întrebări. Dar întrebe o pauză de 5 minute. Între timp vorbim aici între noi, după care fiecare va veni cu întrebări pentru tine.